Afaceri. Averi. Interese. Toate aparțin celor 15 parlamentari de Dâmbovița. Campania MDI-TV, MDI-FM continuă cu noi dezvăluiri despre afacerile, averile și interesele aleșilor neamului. Nu ratați dezvăluiri în exclusivitate, numai la MDI-TV și MDI-FM. În fiecare zi, de luni până vineri, începând cu ora 18. Relativ recent intrat în politică, Sorin Roșca-Stănescu, actualul senator liberal pe zona Târgoviște-Moreni, a reușit să acumuleze o avere frumușică. SRS, așa cum îi spun colegii de partid, este unul dintre jurnaliștii care s-au descurcat din punct de vedere financiar. De-a lungul timpului au fost multe voci care au spus că Sorin Roșca-Stănescu a ajuns un om bogat pe căi nu tocmai ortodoxe. Senatorul PNL de Dâmbovița a fost acuzat de mai multe personaje politice și din mediul de afaceri că este un maestru al șantajului de presă. Printre cei care au arătat acuzator spre Sorin Roșca-Stănescu se numără Viorel Cataramă, om de afaceri și fost lider al liberalilor, Ion Talpeș, fost șef al Serviciului Român de Informații și chiar șeful statului Traian Băsescu. Ultimul scandal de acest gen în care a apărut numele senatorului de Târgoviște-Moreni este cel din 2009 cu fostul președinte al Agenției Naționale de Integritate, Cătălin Macovei. Macovei a depus o plângere la parchet în care reclama că a fost șantajat de Sorin Roșca-Stănescu. În 2011, parchetul general a închis însă dosarul și a decis să nu-l trimită în judecată pe senatorul Roșca-Stănescu. Să revenim însă la averea SRS-ului și să facem o analiză pe text, respectiv pe documente oficiale semnate și asumate de senator. Potrivit declarației de avere depusă de senator, deține din 2008 10.000 de metri pătrați de pădure în județul Ilfov, dar și 13.458 de metri pătrați de teren intravilan în același județ. Această ultimă parcelă a fost achiziționată în anul 2010. În zona respectivă, localitatea Gruiu, mai exact, metrul pătrat de teren intravilan se vinde și cu 45 de euro, ceea ce înseamnă că Sorin Roșca-Stănescu ar putea obține pe cele peste 13.000 de metri pătrați mai bine de jumătate de milion de euro. Mai scrie senatorul de Dâmbovița că a construit în comuna Gruiu o casă de vacanță alcătuită din 4 corpuri de clădire cu o suprafață de peste 1.000 de metri pătrați. Senatorul Roșca-Stănescu se mai laudă cu o șalupă Malibu cumpărată în anul 2007, care poate costa câteva zeci de mii de euro în funcție de model. De asemenea, mai are un schijet fabricat în 1996, dar și un autoturism BMW Z4 din 2005. Până în prezent, Sorin Roșca-Stănescu a acumulat o colecție de bijuterii și una de ceasuri, valoarea fiecăruia fiind estimată la circa 30.000 de euro. Senatorul PNL se mai laudă și cu o colecție de obiecte de artă evaluate la 220.000 de euro. Din declarația de avere depusă la Senat, aflăm că Roșca-Stănescu este și foarte săritor. El precizează că a acordat împrumuturi de peste 840.000 de lei și de 828.000 de euro către trei societăți: Virtual Big Bank SRL, Captain Port Service Product SRL și Spada Digital Media SRL. Toate aceste trei firme au o legătură foarte apropiată cu senatorul Roșca-Stănescu. La două dintre ele, Captain Port Service SRL și Spada Digital Media, Roșca-Stănescu este asociat, iar de la Virtual a obținut salariu în calitate de director general. În alte ordine de idei, Sorin Roșca-Stănescu are și credite de peste 3 milioane de euro la BRD și alte două la Raiffeisen în valoare de 1,4 milioane de franci elvețieni. Chiar dacă nu declară conturi bancare mai mari de 5.000 de euro, Roșca-Stănescu susține la secțiunea veniturilor realizate în 2011 că cei doi copii au beneficiat de dobânzi pentru mai multe depozite. El susține că a obținut o dobândă de 14.328 de franci elvețieni dintr-un depozit, dar și alți 7.164 de franci elvețieni
din contul altui depozit. El a mai obținut în două cazuri dobânzi de câte 1.075 de euro pe 12 luni pentru două depozite la Raiffeisen Bank. Conform declarației de interese, senatorul PNL mai deține peste 90% din Aeromarina Club SRL în valoare de 8.330.000 de lei. Mai este asociat la ANS News SRL, Captain Port Service Products SRL, TIMAC International SRL, Spada Digital Media SRL și Apogeu Info SRL. În concluzie, cine spune că din jurnalism nu se câștigă, se înșeală. Sorin Roșca Stănescu, ajuns senator de Dâmbovița pe zona Târgoviște-Moreni, este cel mai bun exemplu că se poate. Se poate să devii milionar în euro din scris, prin ce metode, nici nu mai contează, cel puțin deocamdată. Afaceri, averi, interese, toate aparțin celor 15 parlamentari de Dâmbovița. Campania MDI TV, MDI FM continuă cu noi dezvăluiri despre afacerile, averile și interesele aleșilor neamului. Nu ratați dezvăluiri în exclusivitate, numai la MDI TV și MDI FM. În fiecare zi, de luni până vineri, începând cu ora 18.